Am auzit o poveste pe care am găsit-o foarte interesantă și vreau să o împărtășesc cu tine. Personajul spune așa. Acum câțiva ani am fost la un control ginecologic. M-am așezat pe patul acela special, iar doctorul a început să se uite atent la vulva mea. Apoi a luat o oglindă și m-a întrebat dacă vreau să mă uit. I-am spus, da, sigur. Eram curioasă, dar cumva și îngrijorată. Oare ce vroia să-mi arate? Și a început să îmi spună în timp ce mi-arăta. Acestea sunt labile mari, acestea sunt labile mici, clitorisul tău și așa mai departe. Mi-a mai spus apoi, în cei peste 20 de ani de când sunt doctor, știi câte paciente au răspuns cu da atunci când le-am întrebat dacă vor să vadă ce este acolo? În detaliu, pot să număr pe degetele de la o mână. Povestea asta m-a făcut să mă întreb. Oare câți dintre noi, de exemplu, dacă aș avea pe un perete poze cu penisuri, iar pe un alt perete poze cu vulve, oare câți dintre voi ați venit deschiși să spuneți hei, ăsta este penisul meu sau da, asta este vulva mea? Poate că tu ai face asta, ceea ce este minunat. De obicei, când vin cu ipoteza asta, oamenii spun că nu pot. Asta se întâmplă pentru că adevărul este că noi nu ne uităm. Ia o oglindă, când ești tu cu tine, nu aștepta până când îți va arăta ginecologul tău.